Salut YouTube, eu sunt Slice și acesta este primul video de pe canalul meu. Fac acest mic intro pentru a vă informa ce o să postez sau mai exact ce serie o să conțină acest canal. Ca de exemplu minigame-uri de Minecraft, Battle, Survival Game, The Breaches, desigur și o serie de Survivor Single Player lumea mea. În paralel cu Minecraft o să postez seria de Euro Truck Simulator 2, poate și câteva episoade din World of Tanks și CSGO. Pentru început o să postez câte un videoclip pe zi. Bun, cam asta a fost, să trecem la videoclipul propriu zis. Bine v-am găsit la primul episod din seria de single player lumea mea. Păsăm pe single player, creare lume, dăm ca nume lumea lui Slice. Dăm ca mod de joc supraviețuire, mai multe opțiuni și aici îi dăm generare lume câmpie, deoarece cred că e al 5-lea episod care încerc să-l filmez și nu mă dă într-o zonă plată. Bun, acum să vă spun ce o să facem în episod. În acest episod o să explorăm un pic locul, o să începem casa și o să facem cât avem timp din casă. Să așteptăm să se genereze terenul, să ne rugăm că e o zonă mai plată. Câmpie! Deșert! Ah, ce bine! Mamă, ce lume! Ce bine! Să explorăm un pic. Niște găini. O să avem nevoie de ele. Avem acolo deșert. E tot mai bună. Am un pic de lag, că se generează lumea acum. Așteptăm să se genereze un pic lumea. Bun, să luăm niște copaci. Facem un crafting table. Să-l punem aici. Ce vreau să fac? Facem un topor. Nu, mai ne trebuie un lemn. Mai luăm un lemn. Dacă mai ne trebuie un lemn. Luăm un lemn și îl prelucrăm. Facem un topor din lemn. Și acum să luăm câtva lemn. Care am vreo 10 lemn. Uai, trebuie să o omorâm pe turpat. Stai, oaie. Ne-a dat o lână. Oi! Oi! Nu. Încă o lână. Perfect, ne-am făcut. Ne facem și pat acum. Tot ce-ți poți dori la început. 3 oi. Și facem patul. Punem patul aici. Da, nu pot dormi că nu e încă noapte. Facem un târnăcop acum. Să mergem să facem și un furnal. Încă un măr. văzut eu o gaură pe aici.
Parcă era o gaură. Un fel de mină mică. Să iau piatră. Dar nu-i nimic. Mergem la muntele de acolo și luăm. E piatră? Da, e piatră. E bine că avem deșertul lângă noi. Și putem lua nisip să facem geamuri cât vrem. Sau gresie. Bun, să luăm niște piatră. Facem un crafting table care să-l purtăm după noi. Și ne facem un târnăcop de piatră. Luăm vreo 50 de piatră. Cărbunii. Facem furnal. Facem furnal și să-l facem cu cărbune. Să prăjim lucrurile. Avem 4 cărbune, luăm și crafting table-ul de aici. O să mai avem nevoie de el când plecăm. Mergem la locul unde ne-am stabilit. Stați să dau raza vizuală mai mare. Mâncăm ca să avem viteză până la... Pare rău, dar trebuie să omor porcii ăștia, să ne dea un pic de mâncare. Bun, 2. Facem un furnal să prăjim carnea. Până atunci să luăm lemn. Să facem un topor de piatră și să luăm lemn. Și să ne apucăm de casă, bineînțeles. Eu spărgeam cu ăla de lemn. Din greșeală. La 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 la. Acum să ne ducem să luăm mâncărica și să mâncăm. Uite, niște puieți. Ne trebuie ca vreo 2 stecuri de lemn neprelucrat ca să putem să ne apucăm și noi să ne facem o mică căsuță acolo. Mă rog, o mică mai mare căsuță. Înțelegeți voi ce vreau să zic. La. Avem deja 38. Trebuie să ne facem și un chest. Să pun la loc copacii ca să
crească din nou, să avem de unde să luăm lemn. Acolo am pus. Da, câți copaci avem? Punem și unul aici, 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 unul aici. Aici unul. Ce s-a auzit? Unul aici. Bun. Trecem la tăierea lemnelor. Continuare. Hei, oaie, te mai încolo. Aproape un stack de lemne, dar nu ne trebuie 2 stack-uri. Cam 2 stack-uri de lemne. Mai avem puieți? Nu mai avem puieți. Așa. Aproape un stack jumate. O să facem o casă în formă de cerc. Mă rog, da, cerc o să fie. Și cam întunecă. Să mergem să dormim. Mergem să dormim. Luăm puieții. Cum să dormim. Și să mai luăm un pic de lemn. Doi, că 20 de bucăți de lemn. Exact 10 bucăți de lemn mai trebuie să luăm. Și putem... Da, mi s-a spart toporul. Ce drăguț! Să facem niște bețe, sticuri și am făcut din nou un topor. Nu. Rămăsesem la un pom care nu tăiase. E pe aici? Și asta? Nu e asta. E, poate le mai găsim. Sper. Dacă nu, asta e. Rămâne netăiat jumate. Mere! Am găsit mere! Mai îl tăiem și pe ăsta și gata. După aceea ne apucăm de casă. 63, încă un lemn. S-au lăsat. Nu murim fără un lemn. Facem un pic de ordine. Plantăm din nou puieții. Sau da, îi plantăm. Facem aici o pădure populată. Cu mulți pomi. Gata. Mâncă și carnea asta de oaie.
acum să vedem încotro în ce loc facem noi casa. Facem exact aici. Cred. Nivelăm aici și o facem aici. Dar cam ne trebuie pământ. Sau tăiem copacul ăsta și facem exact în zona asta aici. Nu, mai bine acolo. Luăm niște pământ și nivelăm. Luăm pământ de pe muntele ăsta. Dar și eu ce bine iau exact pe mijloc. Nu ajunge un stack de pământ. N-avem ce să facem cu gravel acum. Ne ajunge un stack de pământ să nivelăm acolo? Hai să vedem. Da, să mai știu unde am zis. Am zis că nivelăm aici. Nu ne ajunge. Mai ne trebuie. Spargem aici, că oricum ne mai trebuie loc. Oricum nu ne ajunge nici asta. Da, să văd ceva. Așa. Nivelăm aici și după o să încheiem. În următorul episod o să ne apucăm de casă. Acum terminăm de nivelat și încheiem episodul. Să mă duc să fac încă o lopată. Să fac încă o lopată că mi s-a spart aceea. Nu aici. Aici. Așa. Să mergem să nivelăm.
nicio groapă. Cam toată asta ar trebui să o dăm jos și să nivelăm pe aici ca să putem să ne facem construcțiile. Să vedem dacă ne ajung 2 stecuri de pământ pentru a nivela acest loc. Na, ne ajungea și un stack, dar am mai luat un rând de acolo, nu-i problemă. Dar n-am avut 2 stack-uri. Bun, și dacă tot ne-am apucat, dăm și mica insuliță jos și cam... Am căzut jos, n-am. Sau să o lăsăm, nu, o dăm jos. Ca să avem mai mult loc pentru casă. Așa. Ups. Și tăiem acest copăcel. Bun. Cam asta a fost. Am nivelat locul pentru casă. În următorul episod o să încep construcția la casă. Și cam atât. Pe curând.